domnul primar, domnul senator, domnul primar, domnul președinte de la Maison de la Culture. Je vous remercie beaucoup, monsieur le sénateur, de m'avoir invité aujourd'hui à Dedecht pour cet événement consacré à Emmanuel de Martone. Ah bon, mais les autres... C'est très émouvant pour moi d'être ici parce que je vois combien ce géographe français a marqué le destin de la Roumanie et donc a marqué l'histoire de ce pays et de son peuple. Sunt foarte emoționată să fiu aici să constat cum geograful francez Emmanuel de Marton a influențat istoria acestei țări și a acestui popor. Alors, je suis très heureuse de rencontrer M. Șerban Dragomilescu, chercheur à l'Institut géographique de l'Académie roumaine, et M. Ioan János, professeur à l'Université de Bucarest, dont les travaux illustres ont permis donc, de mieux connaître l'œuvre et le travail d'Emmanuel de Martone. Sunt fericită, încântată să constat prezența printre invitația domnilor profesori, domnilor Șerban Dragomilescu și a domnului Ioan János, doi cercetători care au publicat și au pus în valoare opera și personalitatea savantului francez de Marton. Bon, moi je ne suis pas historienne, je suis simplement diplomate. J'essaie de trouver des idées un peu fortes pour qualifier la relation franco-roumaine. Nu sunt istoric, sunt diplomat și încerc să identific cât mai bine ideile și liniile care leagă prietenia dintre România și Franța. Je suis depuis 1 an et demi en Roumanie et très heureuse d'y être. Sunt de 1 an și jumătate diplomat la București, ambasador, și sunt fericit că mă aflu aici, în România. Je dirais que la relation franco-roumaine, elle a 3 termes. Faire au sens de papa. Aș spune că legăturile dintre România și Franța au le papa, trei părinți sau părinți. Oui. Napoléon III, qui a quand même favorisé l'union des principautés et l'indépendance au 19e siècle. Napoleon al III-lea, care a ajutat Moldova și Valahia să se unească și să formeze România modernă și să câștige România independența. Le général Henri Mathias Berthelot, qui a permis la victoire sur les armées ennemies grâce à sa coopération avec l'armée roumaine. Al doilea este generalul Berthelot, care în misiunea sa în România a ajutat armata română să se pună pe picioare pentru a lupta împotriva ocupantului și a elibera țara. Et Emmanuel de Martone, qui a permis le tracé de frontières des frontières de la Roumanie d'aujourd'hui en tenant compte de tous les facteurs importants pour ces frontières. Și al treilea, Emmanuel de Marton, care prin lucrările sale geografice a permis trasarea frontierelor pe care le vedem grosomodo și astăzi. Alors Emmanuel de Martone, donc c'était un géographe qui n'avait pas de vocation à s'intéresser à la Roumanie au départ. Emmanuel de Marton era un geograf care la început nu avea intenții să studieze România. Et il a rencontré pendant ses études à l'école normale supérieure. Și l-a întâlnit pe timpul studiilor la Școala Națională Superioară din Paris. Un autre étudiant qui était d'origine roumaine. Un student de origine română. Qui s'appelait donc Pompiliu Eliade. Care se numește Pompiliu Eliade. Et qui donc l'a fait s'intéresser à la Roumanie et notamment à une région montagneuse encore peu connue des Balkans, les Carpates méridionales. Da, care i-a stârnit curiozitatea să studieze o zonă mai puțin cunoscută din România, în speță Carpații meridionali. Et de là est né l'intérêt d'Emmanuel de Martone pour la Roumanie, qui l'a ensuite fasciné et dont il est totalement tombé amoureux. De aici a început interesul savantului de Marton pentru România și după a căzut efectiv, s-a îndrăgostit de această țară. Il a écrit 2 livres sur la Roumanie, La Valachie, essai de monographie régionale en 1902.
C'était sa thèse, en Da, fait. la première teză. A scris două cărți importante la început despre România, despre partea sudică numită Valachia Et ensuite, recherche sur l'évolution morphologique des Alpes de Transylvanie și en 1907. după cercetări, cercetări despre evoluția morfologică a Alpilor Transilvani. El, celui qui a nommé les Carpates des Alpes. Voilà. El a numit Carpații Alpi. Alpes. Alors, la grosse, comment dire, le secret d'Emmanuel de Martonne, je dirais, c'est qu'il ne s'est pas limité à une approche scientifique, mais il a eu une approche humaine, économique et politique de la géographie, en fait. Da, secretul lui Emmanuel de Marton este că nu s-a limitat la pote geografic, Scientifique, pas scientific, seulement scientifique. ci a mers în România profundă, s-a interesat de problemele etnice, sociale ale țării. Et justement, il a toujours été convaincu de l'importance de la Grande Roumanie comme alliée de la France. De ce nu politic, și l-a interesat ideea unei României mari ca aliat politic, de ce nu militar de la Franța. Et donc son travail géographique prend en considération les rapports entre l'homme et son milieu, mais aussi la grande histoire. Il avait une vision, Emmanuel de Martonne. Munca sa geografică ia în considerare raporturile dintre om și mediul său, de asemenea dintre om și și istoria mare, ceea ce ilustrează maniera eclatantă în relația lungă și pasionantă cu România. Alors, il est venu en Roumanie, donc accompagné de géologues de l'université de Bucarest. Il est venu, et dans le cadre de cette visite, il s'est intéressé aux aspects de la géographie humaine, à l'ethnographie, à la toponymie roumaine. Il s'est intéressé à tous les aspects de la géographie. Da. În prima sa campanie în România, de Marton a fost însoțit de geologi de la Universitatea din București. Și în cadrul acestei campanii, el s-a interesat la aspectele geografice, umane, etnografice, chiar cele de toponimie românească. Alors, donc vous aurez compris qu'il avait cette vision globale et pas seulement scientifique. L'armistice de 1918, donc de la fin de la Première Guerre mondiale, c'est le départ d'un processus de réunion à l'ancien royaume de Roumanie de tous les territoires habités par les Roumains, selon le principe de nationalité. Armistițiul sau încheierea luptelor în 1918 au constituit punctul de plecare pentru procesul de unire a vechiului regat al României cu toate teritoriile locuite de români, conform principiului naționalităților. Et comme il avait beaucoup écrit sur la Roumanie, Emmanuel de Martonne a participé aux travaux de la conférence de la paix après la fin de la guerre, comme expert dans le cadre des commissions, dont la commission des affaires roumaines et yougoslaves. Ținând cont că avea cea mai valabilă expertiză în subiectul României din punct de vedere geografic și cartografic, a fost cooptat în comitetul, să spunem, Comisiei de Pace, care la sfârșit va desena frontierele europene. Et le génie d'Emmanuel de Martonne, c'est qu'il a insisté pour que les frontières tiennent compte non seulement des regroupements ethniques, conformément au droit des peuples à disposer d'eux-mêmes, mais également des infrastructures du territoire, et il a nommé ça le principe de viabilité. Genialitatea gândirii lui de Marton este că nu s-a limitat la principiul etnicității promovat de Woodrow Wilson, ci a mers mai departe spre infrastructura țării. Et donc, il a contribué de manière décisive au dessin des frontières de cette région, des frontières qui sont toujours en place aujourd'hui. Și a contribuit decisiv la desenarea, la conturarea frontierelor țării dumneavoastră, care sunt în mare aceleași și astăzi. Alors, voilà, dans ses travaux pour la conférence de la paix, Emmanuel de Marton a été plus qu'un géographe, parce qu'il a tenu compte des identités régionales, des solidarités économiques et des intérêts stratégiques. La lucrările la care a participat la conferința de pace, Emmanuel de Marton
nu s-a limitat doar la latura geografiei fizice pentru a desena frontierele, numite și naturale. El a mers în discursul său spre o argumentație bazată pe identitățile regionale, solidaritățile economice și interesele strategice. Et donc, comme il a parfaitement argumenté le thème de la continuité, de la complémentarité et de l'interdépendance des pays roumains, eh bien, il a proposé des tracés de frontières favorables à la Roumanie qui ont été finalement acceptés. Conform celor expuse mai sus, cum a insistat pe continuitate și complementaritate, el a mers și a propus frontierele favorabile României, cele care au fost apoi reținute și stabilite de comisie. Alors, quand je crois que j'ai vu une carte, je pense que c'était à l'université de Cluj-Napoca ou Timișoara, je ne sais plus. Il y a 3 cartes avec les 3 propositions. Ah ouais. Et elles étaient très différentes et on voit la proposition d'Emmanuel Le Marton qui a été retenue. C'est une carte qui m'a beaucoup marqué. Doamna ministru spune că la universitate au existat... Ministru, nu. Doamna ambasador spune că au existat 3 hărți propuse comisiei, dintre care se găsesc la Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj și a fost aleasă până la urmă harta care punea în valoare cel mai bine principiile despre care am vorbit mai sus. Voilà, donc ensuite, évidemment, les traités de paix sont intervenus, mais Emmanuel de Marton a continué à s'intéresser à la Roumanie et à défendre les intérêts de ce pays à travers des conférences, des articles et des livres. Et donc, à aucun moment de sa vie, la carrière d'Emmanuel de Marton n'a été séparée du destin de la Roumanie. După finalizarea războiului, după stabilirea păcii, desenarea frontierilor, munca lui Emmanuel de Marton în favoarea României sau în România nu a încetat, acesta participând prin conferințe, scriind despre România și apărând prin ideile și argumentele sale interesele românești. Voilà, son génie c'était un scientifique avec un savoir-faire politique. Et il a aidé, évidemment, il a poussé l'histoire dans le sens que nous connaissons. Geniul său este că a fost un om de știință, dar a avut și un savoir-faire, o știință a omului politic. Et donc, il n'a pas fait que ça pour les relations franco-roumaines, il a également été celui qui a créé ce qui est aujourd'hui l'Institut français, l'Institut culturel français que nous avons à Bucarest. Eh bien, il a créé en 1923 l'Institut français des hautes études en Roumanie, qui est l'ancêtre de l'Institut français d'aujourd'hui. Munca lui de Marton nu s-a limitat doar la partea geografică, partea politică, a mers mai departe și este cel care a pus bazele Institutului francez de studii înalte din București, cel care este la originea actualului Institut francez din București, unde poate unii dintre dumneavoastră au fost. Et pour conclure, parce que j'ai été très longue, je dirais que, vous voyez l'histoire, c'est parti d'un échange universitaire, un étudiant roumain qui est à Paris et qui rencontre Emmanuel de Marton, et nous arriverons à une œuvre de ce géographe avec ses amis roumains qui permet de changer l'histoire. Vedeți ce înseamnă prietenia, pornește destinul unei prietenii la Paris dintre 2 studenți, îl transformă pe celălalt într-un geograf care, prin munca acestuia, schimbă istoria. Alors, je remercie d'honorer Emmanuel de Marton. Je dirais que ce n'est pas seulement un traceur de frontières, mais ça a été un bâtisseur de ponts. Et c'est lui qui, finalement, est un des pères de la relation franco-roumaine d'aujourd'hui. Emmanuel de Marton n-a fost doar un traseur de frontier, unul care a desenat, a conturat frontierele, ci a fost un constructor de poduri, de legături dintre România și Franța și căruia îi datorăm prietenia și legăturile dintre țările noastre. Mais je dirais que son mérite, tout le mérite ne lui revient pas parce qu'en fait, ce qui s'est passé, c'est qu'il a été séduit par la Roumanie.
Et donc, quelque part, il y a eu un grand séducteur. Comme vous savez tous l'être, la Roumanie est séduisante et je crois qu'il a eu un coup de foudre pour votre pays qui marque encore votre histoire. Nu, pentru a concluziona, doamna ambasador vrea să rezume spunând că a fost sedus Emmanuel Macron de România, a fost sedus cum, în general, în România are laturi care pot seduce străinii. Et donc, voilà, ça a changé le cours de votre histoire. Și asta a schimbat cursul istoriei noastre. Voilà, merci beaucoup de votre attention. J'ai été très long, mais j'étais très heureux de parler d'Emmanuel de Marton de Bonjour. Am vorbit un pic cam mult până doamna ambasador, dar nu a vorbit, dar am fost foarte fericită să vorbesc despre Emmanuel de Marton în fața domniilor voastre.